Bun venit la un nou videoclip din GTA San Andreas. Am venit cu un nou videoclip. În următorul videoclip o să facem un video foarte șmecher cu GTA San Andreas. Deci o să iasă foarte șmecher. Oh, m-am și speriat. Ce n-ai pe asta? În mijlocul pădurii. E o carapană. Bă, sincer, n-ar merita să fie renovată. Mi se pare această cabană e cunoscută. Parcă am mai văzut eu vreodată pe aici. Și parcă am zis că și o renovez, dar n-am cum. Mai pietroaie. Aoleu, mamă. Cât de săritură. Oh, nu. Oh, mamă. Fuck. Unde mai ies eu acum? Spuneți-mi și mie. Nu uitați să apăsați butonul de like. Nu uitați să vă abonați. Nu uitați să vă apăsați pe clopoțel. Nu uitați de Logitech. Am obosit. Să merg mai încet. Mamă, sunt fresc. Să fiu al naibii. Dar uite căbănuță. Bă, poate în asta găsesc. Mamă, uite, asta are geamuri. Bă, ești nebun. Sunt 3 cutii aici. Mă, cred că asta e locuită. Văd și 2 roturi de astea de cabluri în față. Deci văd că aici lângă e un orășel. Da, e chiar un oraș. Oraș. Păi, domnul. Vrei să vă bat? Hai. Ăla nu mai are motoretă, săracul. O, sper să nu mă duc în apă. Ba da. Ce chiar duce în apă. Deci unde mă duc pe aici? Spuneți-mi și mie. Ce să mai am motoreta aia plin. Mă iau pe aici, n-am ce să... Mamă, ce să mă duc în apă, mamă. Hop. Am ce greu să controlez această motoretă de lux. Am o idee. Dar trebuie să iau o mașină. Mai în față. Bă, frate, de ce sunt curcăiești? Mă, ce mașină șmecheră e asta?
Trebuie să găsim și noi o fetișcană. Fetișcană. Fată. Nu vrei, fetele? O plimbare? O, ia uite pe asta. Am speriat. Nu te rău dacă nu vrei să vii cu mine. Eu sunt un băiat de lux. Nu să-ți fie bine cu alți băieți. Dar unele fete de astea sunt handicapate. Nu am ce să le fac. Ce știu să-mi fac și eu niște prietene. Sau chiar mai mult decât prietene. Uite, poate o mașină de-astea îi place. Uite din asta. Albastră. De ce nu-i place o mașină mea, că e în pice goasă? Ea nu-și dă seama, cred că e furată. M-am săturat. Dacă nicio fată nu vrea să vină, poate mai sinucid eu. Și poate așa o să vină după aia. Aoleu, mamă, am dat așa peste băiatul. Nici n-am vrut. Nu-i place la fata asta. E de mai dezbrăcate, mă. Mă, tot episodul ăsta o să stăm pe prostii. Hai, mă, să mergem și noi să facem și noi o misiune sau ceva. Că m-am săturat, frate. Să facem mai prostii în jocul ăsta. Poate în episodul următor o să vă arăt ceva. Sau aveți acum. Hai să vă duc acum, să nu ziceți că... Dacă mașina harul ăsta distrusă. Deci eu sunt pe acolo și eu trebuie să ajung undeva pe aici. Da, chiar aici. Stați liniștiți că ajungem mai decât. Dacă sper să urce mașina asta. Hai, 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 hai! Hai, hai, gata. Să vezi dacă urcă pe aici. Abia trage mașina asta.
Mă, ce să sperie fata asta. Chiar bătrânica asta. Chiar în tiercare. Ce gravă bătrânica asta. Și ea de precum poate. Precum nici nu e bănuții. Opa, o. Poate unor oameni o știți magazinul ăsta. Sau nu e magazin, e bar. Sau nici bar, nu se spune. Între ghilimele. Nu o să dură toate fetele. O să mai mișto un pic. Și vreau să vă mai arăt ceva aici. Ce mă, nu mai este? Nu știu că e închis. Ah, bun, e închis. 100, hai să dăm 100. Ia uitați aici. Minunăția barului. Deci v-am arătat, da? Într-o episod o să filmez tot. Mamă, dar câți oameni s-au strâns aici? O, dar ce greu e că a apărut boara asta. Dar cine s-ar fi gândit că un prost a scăpat virusul ăsta? Uite-mă că a avut o fată. N-a avut. Păcat. Voiam să vă arăt o chestie. Voia mașina, fata mașină și te duce, mamă, ce stări s-a întâmplat?
Acum toate știrile sunt ocupate de corona. Ăsta Parișchi regele ăsta țării. Adică planetii, regele planetii. Ori nebii de virus să fie. Că îți dai seama că toată lumea s-a săturat de el. Eu nu cred că nici nu există. Cred că a falsificat tot ca să ne speriem noi. Dar eu nu mă sperie așa de ușor. Nici n-are tupă să vină pe mine. Că e handicapat. Bine, hai. Să vedem. Mi-e frică mie, aoleu, mama, știi ce frică mie, aoleu. Bă, nu tăceți, mă. Bă, voia mama dracu pe toți, mă. Jocul ăsta nu mai prea nici ce să faci mare lucru. Decât să te plictisești. What? What the fuck? Mamă, sunt nervos. Mamă, frate, vreau să mă bag cu cineva în jocul ăsta. Mamă, ce garduri handicapate. În sfârșit, dacă o bagă cineva la mine. Bun și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Da, și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!